Privet, eu sunt asasinul împreună cu Vărmiu. Am mai încercat odată să filmăm, numai că nu ni s-a primit. Așa-i? Zi, da. Da, dar cum să faci ăsta? Da. Așa. Am Ender Pearl. Zâncan. Hai zi mai repede. Zi mai repede cam. Da, am. Așa. What the fuck? Te-am mandat peste lavă. Tu glumești cu mine? Erați două cu Ender Pearl în lavă. Și copășel mare. Așa. Îți te uiți la mine pe filmare și îți vezi. Îți te uiți la mine pe filmare, îți vezi eu ce am găsit. Bun? Este o muzică Piggy, bla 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 bla. E bli și mă chinui eu aici. Marș. El la muie n-are și face și cântă. Așa face el de obicei. Așa-i? Așa cântă el. Fetele, dacă vă place ăștia, taci o leacă. Fetele, dacă aveți... Și... Care? Ușa și ușa la... E făcut la mormântul tău, știi? Nu știu. Dar plin, tot e... Da, până în cur m-am lăsat eu m-am lăsat de Minecraft, știi? Până în jopnică m-am lăsat. Blin, e ca când vreau să vorbesc ceva, tu mă încurci. Dar tot nu opresc filmarea, că nu mai vreau să filmez iară. Naiba. Ni lene. Atențione, videoclipul... Aș n-ai pe o dată din gură, că vreau să zic și eu ceva, tu mă încurci. Atențione, videoclipul ăsta nu o să fie foarte editat. O intrat Herobrine. Până în cor. Herobrine fake. E fake. Da, știu. Da, cred că mi-a dat seama, știi? Așa, cum se face? Stai alea cât am filmat. Am filmat de 2 minute. Și ce-ți face? Ce-ți facă? Spune ceva, e ca odată, filmam cu unul. Și după asta ni s-a oprit filmarea, s-a întrerupt convorbirea. Ți închipui? Dar tot am pus videoclipul. Uite o uiță. Ha? Și? Cum se face fânul? Fânul? Fânul, Îți trebuie cam multe chestii. Dar stai, aveam cai? Cam cât? Și? Avem unul. Dar îmi trebuie și mie unul, nu știi? Avem un cap. Am bani pentru unul. Am uitat cum să fac. Dar nu, fâna faci așa numai pentru frumusețe. Dacă fânul spune numai când este un cal mititel. Dacă ești, și faci pe aici, mă. Îi pui în graj, te plimbi cu dânsii. Am chicat în apă. Un graj, dar sunt graj. Nu pot să not, dar pot să sparg. Așa. Bine, am uitat când e somn. De somn, dar filmez. Te închipui? Ce afighești? Te închipui, de somn, dar filmez. Așa. Merge cam puțin. Nu zic că am găsit miere. Am găsit
Am găsit Mary! Am găsit fucking Mary și pe serverul ăsta de ghid dacă găsit vreo măr. O vacă a O- mâncat măr de aur. Tu glumești cu mine? Îndată știi la acolo, în cultural, că botul ăsta, un Golden Apple și vaca au mâncat-o. Dar și nu te-a pus tu de filmat? Ricky, Ce nu te-a pus de filmat? Hm? compus la parcă. Da, pe eu tot e slab și eu tot filmez. Telefon puternic. Da, pe eu tot am comp slab și filmez. Dar tu ești tu și... Și unii chiar îmi dau like. Și chiar îi mulțumesc la cei care îmi dau like. Pentru că mă motiv. Îi mulțumesc la cei care dau like pentru că mă motivează să continui. Am level 21 la pădurar, te închipui? Schimb chiar. All boy, și mai faci drăman, de care... Oh my god, am găsit o peșteră. O peșteră. De mănânc. Stai leacă. Gata, nu poi. Cât am filmat? De ghe 6 minute. Nu, nu, gata, gata. Da, cred că aici trebuie să opresc filmarea. Stai. Aține-mi. Și cam asta a fost pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like, subscribe, toate și ala. Bye bye.